Parcă te afli deasupra tuturor, e o poziție foarte înaltă de condus. Este într-adevăr și o mașină foarte mare. Știu că Range Rover nu este cunoscut pentru fiabilitatea lor, dar... Salutare tuturor! Astăzi avem aici un Range Rover Vogue, un 2003, motor 3 litri diesel. Și vreau doar să facem o scurtă prezentare și după aceea o scurtă plimbare cu această mașină. Mașina aceasta o avem la rugămintea unui client să o vindem pentru el, dar cred că merită să o prezentăm un pic pentru că chiar cred că este o mașină deosebită. Mașina aceasta se prezintă într-o stare foarte bună din punct de vedere mecanic, probleme estetice, dar foarte important la mașina asta, nu are rugină, ceea ce este foarte rar pentru un Range Rover la vârsta aceasta. Mașina asta nu are rugină. Are motorizarea de 3 litri, un motor care este foarte fiabil pe mașinile acestea. Știu că Range Rover nu este cunoscut pentru fiabilitatea lor, în special pe partea electrică și așa, dar mașina aceasta chiar s-a păstrat într-o stare foarte bună. Are kilometri, are 280.000 de kilometri, de aceea cred că este chiar interesant să prezentăm această mașină având așa de mulți kilometri, dar care chiar merge și arată destul de bine pentru o mașină care are mai mult de 20 de ani. De asemenea, este o mașină foarte capabilă, bineînțeles, Range Rover este cunoscut pentru cât de capabil este off-road și aceasta nu este cu nimic mai preșos. Este, așa cum am zis, modelul Vogue, cel mare, și are toate setările pentru cutia de viteze automată și pentru 4x4 cu blocarea diferențialelor și așa mai departe. Haideți să o și pornim un pic să vedem cum sună. Volan reglabil electric. Dotări, cred că are cam tot ce se putea pune pe o mașină în anul 2003. Scaune încălzite, parbriz încălzit. Parbrizul încălzit parbrizul este încă încălzit, să văd striațiile pe parbriz. Modurile de condus, modurile de teren pe care vrei să mergi, portbagajul electric, sistem de navigație care, da, bineînțeles, este pentru anul 2003, dar este prezent pe această mașină. Mașina, așa cum ziceam, foarte bine dotată, chiar și volan încălzit, pilot automat, comenzi pe volan, este ceva ce rar găsești pe o mașină din 2003. Primele impresii așa la condus pentru mine e prima dată când merg cu un Range Rover și primele impresii sunt că parcă te afli deasupra tuturor, e o poziție foarte înaltă de condus. Este într-adevăr și o mașină foarte mare, dar plăcută la condus. Nu e o mașină în care să nu auzi zgomote, pentru că se aude zgomotul motorului, chiar este destul de puternic se aude, dar nu este un zgomot neplăcut. Foarte puternic, simți că ai putere. Abia apăs accelerația, suntem la 80 la oră, aici în afara orașului. Și imediat ce apăs un pic mai tare pe accelerație, mașina se simte că are putere, că vrea să meargă, că vrea să accelereze. Cum trece turația de 2500 de ture, chiar e foarte... răspunde foarte bine motorul. În bord mi arată un consum de 8,5%, ceea ce este mai mult decât decent pentru o mașină de gabaritul ăsta. Este capabilă atât pe drum normal cât și off-road. Să facem o întoarcere aici și mergem înapoi spre oraș. Are și senzor de parcare, cameră de marșare nu are.
Dar hai să vedem și cum schimbă cutia la o accelerație un pic mai puternică aici. Foarte bine, fără smuncituri, fără nicio problemă schimbă cutia asta. Mergem, avem aproximativ o viteză legală pentru zona aceasta și un lucru ce se simte este parcă ești un pic într-o barcă. Dacă dai de volan un pic stânga-dreapta, chiar foarte puțin, dacă miști volanul, deja mașina începe să se balanceze. Deci se simte și înălțimea și greutatea. Dar poziția în care stai și faptul că ești mai sus decât aproape toată lumea de pe drum compensează pentru lucrurile astea. Era și greu să fie și foarte agilă și într-o poziție de genul ăsta la volan. Dar pentru o mașină care are mai mult de 20 de ani s-a păstrat într-o stare foarte bună, în special că este o mașină nu care a fost ținută, ce a fost condusă, are 282.000 de kilometri, dar se prezintă într-o stare foarte bună, atât din punct de vedere al caroseriei, cât și din punct de vedere mecanic. Deci dacă ești interesat de o astfel de mașină, asta o avem, este mașina unui client de nostru și dorește să o vândă. Prețul de 5500 de euro este un preț care mi se pare foarte ok pentru cineva care este pasionat de astfel de mașini și dorești un exemplar într-o stare foarte bună. Ai aici una care chiar se prezintă foarte bine. Poți să ne scrii, să ne suni la numărul afișat în detalii. Senzorii de parcare funcționează. Iar butoanele se prezintă într-o stare foarte bună. Chiar sunt impresionat. Să vedem, poate reușim să oprim senzorii ăștia de parcare. Cred că funcționează un pic prea bine. Așa, cred că acum. Da, deci cum ziceam, butoanele se prezintă într-o stare foarte bună. Nu sunt semne de uzură pe butoane, ceea ce este surprinzător. Chiar și plafonul este într-o stare aproape bună. Are locuri pe unde s-a dezlipit, dar partea electrică este funcțională la mașina aceasta. Toate comenzile și totul funcționează. În vedere reputația pe care o are Range Rover, mașina asta chiar este o excepție.